Faci o magie? În primul rând, ești printre puținele persoane care spun așa frumos. În primul rând, mulți zic, fă-mi și mie un truc. Și nimeni Nu-mi place truc. Nici mie. Este golit de sens. Ei, cine are timp de trucuri? Dar de o magie? Aici. Că viața are nevoie de un Normal. pic de praf de stele. Nu? Antoneta, am avut timp suficient astăzi până să ajung la tine să fac o predicție. Cu alte cuvinte, am încercat să-ți demonstrez că acum câteva ore știam ce urmează să se întâmple acum. Are sens? Am încercat să prezic viitorul? Mi-e frică. Și mie. Am să arăt către cameră că aici am un pachet roșu. Dar de acasă am pus o singură carte cu fața în jos de altă culoare. Cred că este destul de evident că este o carte diferită. Da. Ok? Da. Asta este predicția mea. O las în afară, este singura carte din alt pachet. Antoneta, îți arăt câteva cărți de aici. Așa. Și tu numești cu voce tare ce carte vrei să folosim și pe aia o folosim. Ce vezi aici și îți place? Poți să arăt cu degetul pentru că eu nu știu să joc cărți. Sigur. Arată cu degetul. Uite asta. 10 de pică, 10 de inimă neagră. Asta. Da. Vrei să te răzgândești? Nu? Rămâne asta. Da. Deci dintre toate cărțile, Antoneta a ales 10 de pică. Dar înainte ca tu să faci asta, de acasă am întors o carte albastră. Pentru mine. Adică știai că aia o să... Cu ea vreau să demonstrez Da? că știam că tu ai să alegi 10 de pică. Te-ai uitat pe profilul meu de Instagram? Și ce, ai numai 10 de pică? Nu, da, am zis, m-am gândit. M-am gândit. M-am uitat tine și am zis, după postări, S-ar putea s-ar putea să meargă spre 10 Ok. de pică. Hai să vedem. Este o singură carte albastră aici. Asta să ții mai în jos să se vadă. Așa. Și n-am să o schimb, n-am să fac nimica. Dacă o ții mai în sus să vedem. Așa că este perfect, burtiera. că e burtiera. E perfect. Este singura carte albastră. Dacă am știut ce carte alegi, este evident. Ok. E un e un valet de roșu. În pachetul de cărți, ca valoare, este următoarea carte după 10. Deci n-am fost foarte departe. E 9-10, valet, regină, rege. Am fost pe acolo, dar nu este fix 10 și nici măcar culoarea. Ok. Dar am întors un valet. Deci tot o inimioară are. Tot o inimioară, dar motivul pentru care am întors valetul este că am scris ceva pe el. Și acum dacă camera poate să dea un zoom aici jos, este un text. Tu vezi, Antoneta, Nu, ce trebuie scrie? să mi dai mai de aproape, pentru că eu sunt din... Stai așa, ca să prindă măcar camera, să nu mă mai mișc. Da. Pe acolo scrie, vei alege 10 de pică. S-a văzut la cameră. Vei alege 10 de pică, scrie pe valet, cu markerul de acasă.